Dacă în această dimineață ați observat că totul de afară este acoperit de o peliculă roșiatică, ei bine, nu vă speriați, praful saharian este de vină. După ploaia de azi noapte au rămas urmele norului de praf saharian, care a acoperit mare parte din țară. Administrația Națională de Meteorologie a anunțat că norul cu particule sahariene se va deplasa spre nord-est și se va îndepărta de țară în această seară, așa că nu vă grăbiți să curățați ferestrele sau să duceți mașinile la spălătorie. Așa cum a prognozat și Administrația Națională de Meteorologie, e și astăzi țara noastră este traversată de o masă de aer încărcată cu praf saharian. Din fericire, de această dată, faptul că am avut și precipitații, acesta s-a depus sub formă umedă la sol și în acest fel nu am mai avut particule în suspensie PM10 și PM2,5 la niveluri foarte ridicate, așa cum am înregistrat pe 1 și 2 aprilie, tot ca urmare a unui astfel de fenomen. Și în aceste condiții, deci ieri și astăzi am respirat un aer curat. Depunerea lui umed de la sol, într-adevăr, creează un disconfort vizual, așa cum a fost percepută de toată lumea, inclusiv pe mașini. Este un fenomen pe care îl întâlnim destul de des în ultima perioadă și în funcție de condițiile meteo, acesta poate influența sau nu calitatea aerului pe care îl respirăm.